Mai ai unul? Aoleu. Hai de aici tu, hai. Hai de aici. Dă și la asta mea chiar să fac cum neamă. Asta. Așa, ce mea, ia, 4, 5. Dă-i pace. Adică ce să mea astea? Ce să tu? Care vine la tine astea 4? Nu mai pe am. Dă să dau și la asta. Ia, atât, că nu mai am. Hai aici. Hai. Ui, de rasă. Le filmăm măcar. Hai, bă. Gile, n-a văzut de Da. Pune pe ale, blițul. Serios, pune pe ale, bă. Ia, hai. Hai de aici tu, hai. Hai de la tata, hai. Hai de aici. Hai aici. Ale mici. Și asta e mai faină de la Milo. Vezi? Cerbarul, alea ta. Ce coarne are. Da pe mioara asta, ui la Ca ea. elicopterul. Ui la ea, mioară. Uite. A, ui, faină. Și asta ta e faină, creața. Da, parcă nu mai e așa creață. Să mai nivela aia. Asta m-a început. Nu e până aici, mă are scoasă. Și uite aici în dâmbă ăsta, deci fă-le filmare. Se vede oare, mă? Aha. Se vede. Hai, bă, bate. Hai de aici tu, hai. Am micuța, bă. Am văzut-o, am vrut să zic. Nu mai e rău în ce, bă? Deloc. De unde? Ba, mai am una. Hai aici. Filmăm pe asta, hai, bă, tu stai, bă. Asta. Stai la poză, tu. O stată. Ia, pe-mi bă, aici. Hai, nu mă. Aici aproape tăte să am tale și a mele. Aia de la Ionica, aia cu capul. Vezi cum să aleg? Vezi, aia cu capul negru. Aia. Aia de la Ionica. Da. Bă, de faci, cum ales, mă las. Stai că am vrut să le filmez toate tria mele.